Salutare tuturor lumea și bine m-am regăsit la un nou video. În acest video ne vom uita și vom reacționa la trailerul de la The Strongest Battleground cu noul update care va apărea pe 15 sau pe 16, nu știu exact. Așa că hai să începem. Deci înainte să începem, nu uitați să apăsați butonul de like, butonul de subscribe, butonul de clopoțel, să ne strângem cât mai mulți pe canal. Hai să începem. A, da, înainte, am uitat. Deci o să facem două părți. Una care e acum, deci o să facem așa. O să las trailerul să meargă, adică nu comentăm, nu facem nimic, doar lăsăm trailerul. Și atât. Și după aia îl dăm de la început și comentăm. Ok? Hai. Ok. Și acum am terminat asta. Acum dăm trailerul de la început și acum vom comenta trailerul. Aștept să dăm și noi trailerul ăsta mai încet. Să comentăm și noi trailerul. Hai. Deci, începe frumos trailerul cu o bătaie. Deci, îmi place foarte mult efectele. Sincer,
și arma asta, efectiv. Știți voi ce arma asta? Că eu nu știu. Ok, prima lovitură. Ok, deci avem așa. Primul caracter care este Zombie Man. Deci avem primul caracter care este Zombie Man. Și hai să vedem M2-ul. M1 sau M2. Și avem, deci Zombie Man are și cuțit sau ce e ăsta. Și are și pistol. Și pistol sau ce ăsta. Deci hai să vedem primul lovitură, gen. Ți-a dat o lovitură. Hai să vedem. Hai să vedem M2. Fiți atenă la Gojo, la caracterul ăsta, care l-are ownerul. Lovitura nouă. Damn, bro. Deci avem robotul. Avem robotul ăla, nu știu dacă e transform. Da. Lovitura de la robot. Lovitura de la robot merge așa în față, apoi îți dă rachete și te împinge în tine și apoi ridică în sus. Dar nu că în sus, iată. Fuge, coară în sus, dă un punct așa și împinge în sus. Deci în acest update avem 3 caractere sau 2, o ultimată nouă și Cosmic Gold. Se vadă și Cosmic Gold. Nu știu ce caută, ăsta e un YouTuber, gen, adică care mă uit acum la trailerul ăsta, care mă uit acum, este YouTuberul care a apărut aici. Ce caută ăsta în trailer? Ia uitați, Cosmic Gold. Ăsta va fi un caracter care va apărea, deci ăsta va fi un caracter care va apărea în noul update. Ia uitați. Acesta va fi nou caracter care va apărea. Asta va fi unul dintre caractere. Deci avem Zombie Man și caracterul acela. Deci cam atât a fost acest episod. Ne revedem data viitoare la un nou episod. Toate cele bune, pa, pa!